O primă întrebare are de-a face cu o definire mai largă a marginalilor, dacă se poate. E un concept destul de larg și de flexibil, e greu să dăm o definiție. Un marginal este o persoană care nu poate fi încadrată în curentul principal, în majoritate. Este, într-un fel sau altul, o parte a unei minorități. În plan religios este un om care fie refuză dimensiunea religioasă complet, fie are întrebări foarte mari și îndoieli foarte mari cu privire la legitimitatea unei asemenea opțiuni. De exemplu, am un prieten care a avut experiențe tragice în biserica în care s-a închinat în ultima perioadă. E un om care a crescut în grupurile de tineret, în care slujeam înainte de 89 și care, după experiența lui tragică în biserică, în urmă cu câțiva ani de zile, a optat să iasă din comunitate și se consideră ateu. Eu încerc să-l conving să nu se prostească pe sine, pentru că toate cărămizile vieții lui vin de acolo. El are nevoie însă de această etichetă pentru a ține la distanță mediul care l-a călcat în picioare. Îmi spunea nu de mult, știi, el este psiholog și specialist în autism, formează specialiști care lucrează cu autiști, cu copii cu autism și el îmi spunea, știi, ce fac eu în profesia mea am învățat de la tine. Eu fac ucenicie. Am grupuri, predau lecții și identific acolo oameni care au potențial și care vor să crească și investesc individual în ei. Omul acesta își spune ateu. De fapt nu este. Dar are nevoie de eticheta aceasta ca să se protejeze, pentru că a fost prea rănit. Un marginal. Alții spun, sunt agnostic. Nu mai știu dacă cred sau nu. Dar un foarte bun prieten al meu, extrem de educat teologic, un om care citește enorm de mult, își spune agnostic, dar cu el am discuții mai profunde de teologie decât cu o mulțime de oameni religioși care se bat cu pumnul în piept cu privire la ortodoxia lor dogmatică. O primă întrebare vine din sală și spune cam în felul următor. Ar trebui să ajutăm într-un fel persoane apropiate care sunt prinse în legalism? Cum ar trebui să facem lucrul acesta? E o întrebare dificilă. Legalismul este o boală mortală. Și când ai de-a face cu legaliști, ai de-a face cu o carapace extrem de bine închegată, pe care e greu să o pătrunzi. Eu cred că oamenii care sunt legați în legalism au nevoie de o experiență brutală, violentă, șocantă, care să le străpungă carapacea. Altfel, e foarte dificil să ajungi la inimă. Și cu cât suntem mai apropiați de ei, probabil este mai dificil să o facem. Una dintre cărțile pe care le-am citit cel mai mult în ultimii ani este o carte care se pregătește la Humanitas. Am reușit să-i convingem pe cei de acolo cu ajutorul domnului Andrei Pleșu să facă cartea asta în românește. Va apărea probabil anul viitor. Se numește Falling Upward, cădere în sus, despre spiritualitatea celei de-a doua jumătăți a vieții. Modelul cu care operează părintele Richard Rohr, un franciscan american, este cel că viața spirituală se împarte în două părți. În prima parte ne construim ceea ce el numește vasul, containerul. Îl construim prin opoziție, nu sunt asta, nu sunt cealaltă, o construim prin competiție,
vreau să ajung mai sus. Există însă un risc. Părintele Rohr îl citează pe unul dintre părinții lui spirituale, Thomas Merton, care spunea: s-ar putea să te chinui toată viața să urci pe scară și să realizezi că ai rezemat scara de zidul nepotrivit. O temă de meditație. Dar, spune Părintele Rohr, începem să ne îndrăgostim atât de tare de această idee a construcției propriei noastre identități, încât nu mai realizăm că viața este mult mai mult decât atât. Și avem nevoie uneori de un șoc, de o criză, să ne pierdem serviciul, să ne pierdem nevasta, sau un accident, sau o boală teribilă și așa mai departe, care să ne zgâlțâie din automulțumire și să ne facă să realizăm că viața este mai mult decât competiție, decât urcat pe scară, că viața, în deplinătatea ei, înseamnă nu ori asta, ori cealaltă, ci și una și cealaltă. Este o viață de sinteză, este o viață care depășește limitările alergării permanente pentru realizarea de sine, pentru a-i depăși pe alții și așa mai departe. Spunea Părintele Rohr, cele mai multe comunități umane sunt comunități de prima parte a vieții. Rare ori găsim grupuri sau persoane care să depășească acest nivel elementar al ambiției, al competiției și care să ajungă la seninitatea de care are nevoie viața ca să înflorească în sensul ei cel mai real. Ori, legaliștii sunt niște oameni blocați în prima jumătate a vieții și sunt atât de keratinizați, sunt atât de acoperiți de o platoșă, încât numai ceva extraordinar, ceva șocant îi va face să aibă îndoiel de sine. Legaliștii nu au îndoiel de sine. Ei sunt bine, ei știu toate regulile, respectă regulile și atunci nu ai ce să le spui. Eu mărturisesc de mult, am renunțat să mai pierd vremea cu astfel de oameni, mă rog pentru evenimentul acela șocant, dar asta este în îndurarea și providența lui Dumnezeu, nu-i treaba mea să-l produc. Dar dacă noi înșine suntem legaliști, care ar fi, chiar dacă noi, care ar fi acele criterii după care ar trebui să mă evaluez? Cred că este important să înțelegem că legea, că regulile nu sunt rele în sine. Revin la Părintele Rohr, el spunea că oamenii care cresc într-un mediu cu reguli, cu iubire condiționată, au șanse mult mai mari să ajungă la echilibrul acela creativ în care știu cum să încalce regulile într-o veselie, fără totuși să fie oameni fără reguli. Cei care însă cresc într-o atmosferă de amorfă, într-o atmosferă în care nu există nicio regulă, așa cum, din păcate, o mare parte a stilurilor educaționale moderne încearcă să creeze, au mari dificultăți ca după aceea să ajungă la disciplină, la rigoare și apoi să ajungă la creativitate. Nu putem sări din anarhie în creativitate. Trebuie întotdeauna să trecem printr-o fază de reglementare a vieții noastre, o fază în care regulile joacă un rol important. Deci, revenind la teologie și la Scriptură, Sfântul Apostol Pavel ne spune că legea este bună, că ea are un rol. Rolul ei este de pedagogos, de educator, da? Era sclavul care ducea copilul la școală și l-a ducea de la școală să nu-l lase să bată câmpii sau să joace zaruri. Cineva care creează rigoare în viața copilului care este în formare. Legea este bună, dar scopul legii, scopul disciplinei, este să ne facă conștienți de limitele noastre. Scopul legii nu este să ne facă sfinți, scopul legii este să ne aducă la disperare.
la disperare de sine. Adică să realizăm că noi suntem incapabili să răspundem așteptărilor perfecte ale lui Dumnezeu. Și în această disperare ne aruncăm în brațele lui Hristos. Ăsta, cred, este modul în care putem scăpa de propriile noastre legalisme, pentru că adevărul este, toți avem dimensiunea ale legalismului într-o zonă sau alta a vieții noastre. Și aici încă ceva. Noi nu suntem ființe unitare. Sunt zone în viața noastră în care suntem disciplinați și zone în care suntem haotici. În zonele în care suntem în mod natural disciplinați sau am ajuns la disciplină printr-un efort, prin formare, prin antrenament, în acele zone avem nevoie de creativitate. În zonele în care suntem haotici, avem nevoie să punem puțină ordine. Deci avem nevoie fie de un ajutor din exterior, și ăsta este rolul uceniciei, al mentoratului, fie pur și simplu, dacă suntem suficient de maturi, să încercăm noi să ne disciplinăm, pentru că dacă nu punem ordine în acel domeniu haotic din viața noastră, nu vom putea ajunge niciodată creativi în acel domeniu. Deci putem vorbi despre ființe haotice, disciplinate și creative, așa cum putem vorbi despre domenii în propria noastră viață în care suntem într-una dintre aceste etape. Trăim într-o societate, la fel cum dumneavoastră ați spus, în care există foarte mulți marginali și ați pomenit aici pe homosexuali, dar nu sunt singurii. Vis-a-vis de acești oameni bunoară, cum ar trebui să ne purtăm? Care ar trebui să fie poziția normală a bisericii? Da. Cred că, în primul rând, biserica trebuie să facă efortul de a înțelege realitatea în mod rațional. Mie mi se pare că raportarea noastră, de exemplu, la această chestiune a homosexualității este una irațională. Cum auzim de homosexual, ni se înroșesc ochii, urechile, reacționăm instinctiv. Pentru că, eventual, dacă nu avem tendințe homosexuale, ne repugnă. Dacă le avem, atunci lucrurile sunt mai complicate. Trebuie să înțelegem de unde vine povestea asta. Este ceva ereditar? Este ceva indus social? Se naște ca efect al unei crize și așa mai departe. Există o dimensiune științifică, dacă vreți, biologică, sociologică, psihologică a acestei realități. Așa cum există situații delicate în care un om se naște, anatomic vorbind, poate chiar genetic, în unul dintre cele două genuri, dar se simte ca fiind parte din celălalt. Tendința noastră naturală este să spunem, asta e perversiune, asta este, oamenii ăștia sunt niște răzvrătiți, nu înțeleg. Trebuie să facem un pas înapoi și să încercăm să înțelegem această realitate ca o realitate obiectivă, care este acolo. Bună sau rea, nu discutăm încă despre asta. Este important să înțelegem fundamentul genetic, dacă vreți, anatomic, fiziologic, psihologic al acestui fenomen. Cel mai greu lucru în aceste lucruri pe care nu le înțelegem este să ne abținem de la judecată. Dar uitați-vă, revin la ceea ce spuneam despre referendum sau despre ultimele discuții, despre educația sexuală, despre, știu eu ce, educația religioasă în școală. Discuțiile sunt absolut patologice pe această temă. Nu discutăm esența lucrurilor, ci reacționăm instinctiv. Repet, dacă înclinația noastră este heterosexuală, care este înclinația marii majorități a ființelor umane și prin care specia este perpetuată, atunci tendința noastră naturală este să-i disprețuim, să fim scârbiți, să detestăm pe oamenii care sunt altfel. Atunci când dăm curs acestor impulsuri, cu niciun chip nu putem fi de niciun folos acestor soi de marginali.
Deci, până când nu reușim să ținem în frâu, să nu dăm frâu liber impulsurilor noastre naturale, moralizatoare, vom fi incapabili să ajutăm pe acești oameni. Și dacă nu reușim să controlăm aceste lucruri, cel mai bun lucru pentru noi este să luăm distanță. Și dacă putem, să încercăm să nu ne pronunțăm despre lucruri pe care nu le cunoaștem. Și întrebarea următoare are de-a face cu răspunsul dumneavoastră și sună cam așa. Ce șanse avem ca într-o cultură și societate puternic polarizate să rămânem în zona mediană? Adevărul este că e foarte dificil. Și într-o societate dominată de această dihonie a confruntărilor la toate nivelurile, trebuie să devii marginal ca să poți rezista. Ori asta presupune implică un preț foarte mare. Nu e ușor să fii marginal, trebuie să stai pe picioarele tale, trebuie să știi ce crezi și trebuie să fii gata să plătești prețul. Eu cred cu toată tăria că cel mai important dar pe care l-am primit de la Dumnezeu este darul libertății. Libertatea însă este un lucru extrem de costisitor. Atunci când încercăm să-l exercităm, vom plăti un preț. Și nu oricine este gata să plătească prețul libertății. Trebuie să alegem în mod conștient să fim marginali într-o lume dominată de dihonii, într-o lume de confruntări. Și, sigur, confruntarea poate că este inevitabilă, dar trebuie să învățăm să purtăm confruntări la nivelul la care merită și pe chestiuni care merită. Eu nu pledez nici de cum pentru uniformitate. Dumnezeu n-a creat nimic uniform. Uitați-vă la plante, la animale, chiar cele din aceeași specie nu seamănă una cu cealaltă. Nu vi se pare anormal atunci când creștinii tind să se uniformizeze, să se îmbrace toți la fel, precum chinezii, să facă toți același lucru, să avem aceleași liturghii, să avem aceleași cântări. Nu ăsta este planul lui Dumnezeu. Dumnezeu se desfată în diversitate. Și sigur, diversitatea o mai poate lua pe alături, nu? În bălării, ca să zic așa. Este riscul pe care Dumnezeu însuși și l-a asumat. Pentru că libertatea presupune și posibilitatea de a sări calul, de a merge dincolo de limite. Iată o problemă care, un exemplu, dacă vreți, o aplicație. M-am întrebat mereu de ce evanghelicii nu pot crea artă de cea mai înaltă clasă. Așa cum nu pot face literatură de înaltă clasă, știință de cea mai înaltă clasă și motivul, cred eu, este obsesia corectitudinii și a certitudinii. Îndoiala este pentru mulți evanghelici o boală de moarte. Opusul credinței nu este îndoiala. Îndoiala este un mijloc prin care noi putem adânci credința noastră. Întrebările noastre sunt un ferment, sunt o dovadă că nu ne-am oprit pe cale. Vă invit, vă provoc să puneți întrebări. Nu există întrebări rele, singurele întrebări rele sunt cele nepuse. Există întrebări dificile, există întrebări complicate, există întrebări care ne pot destabiliza, dar atâta vreme cât nu suntem singuri, cât avem lângă noi oameni de care ne putem freca, oameni care ne pot provoca, oameni care ne pot spune, hei, ai călcat dincolo de limite sau uite care sunt opțiunile. Nu e nimic rău cu întrebările noastre. Păstrați-vă întrebările, folosiți-le ca pe o treaptă pe care să puteți crește. Desigur că asta implică disponibilitatea noastră de a ne expune diferitelor
expresii ale creștinismului, diferitele expresii ale artei, care să nască acele întrebări. Fără discuție, fără discuție. Și ăsta este, din nou, un risc, nu? În spațiile legaliste este mai ușor să interzici decât să controlezi, da? Mai bine spui, alcoolul a nenorocit o mulțime de vieți, tatăl meu a fost alcoolic, după ce m-am întors la Dumnezeu, n-am pus o picătură de alcool 10 ani, pentru că n-am vrut ca copiii mei să suporte rușinea pe care eu am suportat-o ca adolescent. Dar a rămâne la asta, la acest soi de legalism, nu face decât să submineze maturitatea noastră. Este mai nobil să știi să controlezi alcoolul decât să spui nu. Ori legalistul preferă interdicția unui control matur al vieții. Există anumite presiuni sociale, presiuni financiare, economice, care determină oamenii sau parte dintre ei să-și asume anumite alegeri care nu sunt în linie cu teologia asumată de către o anumită comunitate. Asta determinându-i pe acești oameni să devină într-un fel sau în altul marginali. Da, da. Cum ar trebui să ne raportăm sau ce ar trebui de făcut în astfel de situații? Adevărul este că fiecare dintre noi facem alegeri bune și alegeri proaste. Și atunci când facem alegeri proaste, dacă avem în jurul nostru oameni cărora le-am dat dreptul să ne spună, să ne tragă de mânecă, să ne atenționeze, avem șansa de a reface lucrurile greșite pe care le-am făcut sau cel puțin de a reorganiza viața încât acea alegere greșită să ne afecteze mai puțin. Sunt uneori decizii cu rezultate catastrofale care nu pot fi reversate și atunci tot ce putem face este să încercăm să reorganizăm viața și să limităm the damage, nu ceea ce s-a stricat. Dar să nu ne facem iluzii. Toți luăm decizii greșite. Nu? Știm o mulțime de oameni, poate în jurul nostru, care au luat credite dincolo de posibilitățile lor financiare și care s-au robit. Devenim robi băncilor cu foarte mare ușurință, pentru că e la modă, toată lumea face. Mergem pe curentul principal al majorității, toată lumea au credite, de ce să nu iau și eu? În loc să stau și să socotesc, îmi trebuie cu adevărat lucrul acesta? Pot oare să mai aștept? Este această decizia corectă? Și nu e rolul nostru, locul nostru să spunem ăsta da, ăsta nu și așa mai departe. Astea sunt decizii pe care fiecare dintre noi trebuie să le luăm. Dar atunci când optăm pentru lucruri pe care le face majoritatea, există o șansă foarte mare ca acea decizie să fie dominată de spiritul lumii, de modul de a gândi al majorității, nu de legile împărăției. Dar sigur, să ieși din rând este incomod întotdeauna și presupune, repet, un preț pe care nu oricine este gata să-l plătească. De ce credeți că cultele neoprotestante, care au fost și uneori chiar și astăzi sunt marginalizate, nu-i pot accepta, tolera pe marginali? Asta este una dintre marile slăbiciuni ale religiei organizate. Întotdeauna îi privește cu suspiciune pe cei care nu se încadrează în reguli, în tipare prescriptibile, dar să ne amintim, dacă suntem creștini, că Iisus a fost așa. Modul de a ne rata viața este să-i lăsăm pe oameni să ne pună într-o cutiuță, să pună o etichetă pe ea și să o închidă. Din acel moment suntem inutili, ne putem îngropa. Se zice, pe mormântul unora ar trebui să scrie: a murit la 35 de ani și a fost îngropat la 70. Pentru că de la 35 a intrat în rutină, este prescriptibil, poți anticipa
ce va spune, cum va face, acel om trăiește degeaba. Hristos a fost un imprevizibil, da? Cele mai aspre critici ale lui au fost față de oameni religioși, față de cei mai sfinți oameni ai vremii lui, farisei, oamenii regulilor. Și el sapă sub reguli și spune, degeaba țineți regulile, inima voastră este stricată, da? Și și-a petrecut timpul cu trădătorii de neam, nu? Cei care luau dările, cu bețivii, cu femeile de proastă reputație, astfel încât a fost numit de unii, nu, un băutor de vin, a fost numit, știu eu, unul care se asociază cu imoralii. Iisus nu pare să aibă niciun fel de probleme de conștiință sau de imagine de sine cu lucrul ăsta. El a optat să fie marginal, a optat să fie altfel și prin acest altfel să lanseze niște provocări lumii religioase. Lumea religioasă nu este capabilă să încorporeze pe cei care nu acceptă cămașa de forță. Cum putem construi comunități care sunt deschise la marginali? Cred că e vorba de un proces. Dacă suntem într-o stare haotică, comunitate fiind, trebuie să trecem printr-un proces de disciplinare. Dar să nu ne oprim acolo, pentru că e foarte comod să ai reguli, să le respecti, toată lumea știe, no surprise. Dacă rămâi acolo, însă, e moarte anuală, pur și simplu, te învârți în cerc. Lucrul de care noi avem nevoie este să ieșim din cerc pe spirală. Este să reluăm viața la un alt nivel, continuu, să încorporăm noi experiențe, noi provocări. Numai într-o asemenea dinamică, marginalii vor privi la noi ca la o alternativă, ca la o opțiune posibilă pentru ei. Altfel, ne pun eticheta și se duc în lumea lor. Și mulți dintre marginali nu sunt niște individualiști, sunt ființe create după chipul lui Dumnezeu care au nevoie de comunitate. Dar pentru că s-au frict, vor sufla și în iaurt, cum spune vorba românească, și nu se vor apropia de comunități în care riscă judecata, disprețul, superioritatea. E un risc atunci când ne apropiem de marginal, nu? Să vă dau un exemplu și nu mă întind cu povestea asta. Atunci când a început mișcarea Jesus People în Statele Unite și pletoșii și jegoșii și rockerii și așa mai departe au început să-L găsească pe Hristos, au încercat să intre în biserici și au fost respinși. Așa a început Calvary Chapel. O confesiune, ei n-au vrut să mai creeze o sectă, că erau destule, slavă Domnului, prea multe. Dar când oamenii aceștia au fost respinși de celelalte expresii ale trupului, atunci au trebuit să creeze un mediu în care acești oameni să fie acasă. Uneori avem nevoie să creăm asemenea medii. Eu sunt rezervat față de multiplicarea sectelor. Prefer să fiu într-o comunitate istorică. Nu e perfectă. Am 1001 de critici acolo. Dar eu n-am fost acasă în niciuna dintre ele. N-am fost acasă între creștini de Evanghelie, n-am fost acasă între baptiști, m-am închinat o vreme cu pentecostali, fără a fi pentecostal. Am trecut prin toate expresiile astea și am găsit locuri în care exista suficientă suprapunere între ceea ce eram eu, conștiința mea și ceea ce era acea comunitate. Iar dacă acea suprapunere, gradul de suprapunere s-a redus, am căutat un alt spațiu. Este important și necesar să creăm spații în care marginalii să simtă că pot găsi oameni, că pot găsi omenie, că pot găsi înțelegere, nu judecată. Dar asemenea medii sunt extrem de rare, din păcate. Ai pomenit despre acest periplu tău, oarecum, prin mai multe confesiuni. Cum arată biserica aia ideală? Ideală? Nu știu. Știind că nu există una ideală. Da, așa se zice, nu căuta biserica perfectă și că dacă intri în ea devine imperfectă. Deci,
E riscant. Dar pentru mine o biserică trebuie să fie o comunitate vie. Nu una în care oamenii pretind să fie ceea ce nu sunt. Autenticitatea. Nu avea pretenții că ești altceva decât ce ești, cu puținul sau multul pe care îl ai, în care oamenii nu se compară, așezându-se pe grade de superioritate sau inferioritate, ci în care există o dinamică a creșterii, în care fiecare îl privește pe celălalt ca fiind mai presus de sine însuși, pentru că sunt domenii în viață în care unii sunt deasupra noastră și în același timp noi să nu ne privim mai jos decât suntem într-o falsă smerenie. Pentru mine este important ca sacramentele să aibă un loc înalt. Pentru mine, ca anglican, înțelegerea prezenței reale a lui Hristos în elementele cinei este un lucru absolut esențial. Pentru mine, de asemenea, dimensiunea liturgică, înțelegerea unei anume structuri a închinării sau a vieții religioase în care sărbătorile anului dau ordine, dau coerență, experiențe religioase sunt lucruri importante, dar astea sunt preferințe personale și nu am nici de cum intenția de a le impune altora. Poate că biserica ideală pentru mine nu este biserica ideală pentru Laviniu, dar asta nu are importanță. Nu există biserici ideale, de fapt. Și lucrul în care ne vom desfăta atunci când vom fi în eternitate este din nou în diversitate. Dar aici, în timp ce vorbeai, mă gândeam că există o mare problemă dată oarecum de limbaj. Adică dacă într-un context evanghelic vorbim despre un calendar liturgic, reacția imediată este să faci 5 pași înapoi. Da, absolut. Dar pe de altă parte, dacă explici că acel calendar liturgic nu e altceva decât o comemorare a unor elemente, fapte, oameni din Scriptură, puse într-o anumită logică și ordine, realizăm că cu toții facem asta. Absolut. Și dintr-o dată calendarul Conștient sau nu. Și dintr-o dată calendarul liturgic nu mai este ceva de care să fugim, ci doar este o altă expresie, o altă formă, practic, a unei vieți spirituale. Da, adică ne așezăm, practic, într-un ciclu al istoriei mântuirii și accentuăm fiecare dintre elementele care punctează această istorie a mântuirii și devenim în felul acesta parte a acestei istorii. Nu o privim exterior, acum ne uităm la Paște, acum ne uităm la Crăciun, acum ne uităm la Rusalii, ci intrăm în această istorie cu toții și ne modelăm viața în lumina acestor experiențe. Da, în ultima instanță poate fi doar o chestiune de vocabular. Da, aici avem o mare problemă. Unul dintre subiectele pe care le vom aborda în acest al doilea volum la omul evanghelic este limbajul evanghelic și trebuie să recunoaștem faptul că adeseori un străin care intră în comunitățile noastre nu poate pricepe ce limbaj vorbim. Și invers. Vorbim un soi de, și invers, e adevărat, vorbim un soi de păsărească, nu? Folosim, de exemplu, cuvântul părtășie, e un cuvânt pe care nu îl găsim în Dex. E un arhaism, da, e marca noastră lingvistică, da? Avem în românește comuniune, dar nu folosim niciodată, mi se pare prea secular, prea nu știu cum. Dar multe alte asemenea lucruri. Adesea folosim un limbaj de lemn, un limbaj care nu mai spune nimic. Nu, avem expresii, unele dintre ele devenite aberante, de genul să cântăm cântarea de sub numărul sau cum spune poetul de cântare sau să ne predăm Domnului cu tot armamentul din dotare și alte lucruri de genul ăsta. Sunt expresii care nu mai spun nimic și limbajul este golit de vitalitate. Trebuie să, și dacă ne preocupăm de chestiuni precum misiunea, de exemplu, nu? Vrem să comunicăm Evanghelia celor din afară. Dacă rămânem la nivelul jargonului, la nivelul limbajului nostru de lemn, nu vom putea face nimic, pentru că prima condiție de a comunica este să vorbești limba celuilalt. Da? Eu pot să prezint o Evanghelie desăvârșită,
în limba chineză, să zicem, dacă aș ști limba, da? Dacă voi nu știți limba chineză, n-am făcut nimic. Ei, cam aceeași lucru. Jargonul nostru evanghelic, limba de lemn pe care o folosim afară, este un fel de chineză. Și atunci putem să predicăm până la locomanda că nu folosește la nimic. Închei cu două întrebări între astea bliți. Dure. Nu, sunt așa de dure. Mă rog, sigur ar fi nevoie de mult timp să povestim despre ele. Prima, îi voie să ascult și o astfel de muzică decât cea creștină, dacă mă regăsesc în anumite versuri. Eu mărturisesc că nu știu ce e muzică creștină. Mă întreb, oare trebuie să existe matematică creștină, fizică creștină, fotbal creștin? Nu cred în povestea asta. Este o făcătură, este o chestie artificială. Creativitatea este un dar pe care l-a dat Dumnezeu și este important să ne bucurăm de darul creativității. Francis Schaeffer are o cărțulie pe care vă recomand, nu este românește din păcate, poate că dă Dumnezeu să se găsească o editură vrednică și interesată de asta, Batșaua să înțeleagă iapa, cum se zice, care se numește Art and the Bible, Arta și Biblia. Sunt două eseuri acolo. Unul dintre ele vorbește despre criteriile în baza cărora ar trebui să evaluăm o operă de artă sau o lucrare umană. Primul criteriu care definește acel lucru ca fiind artă este creativitate, excelența artistică. Al doilea criteriu, important pentru creștini, este conținutul, mesajul. Cele mai mari probleme le avem atunci când mesajul unei opere de artă este incompatibil sau parțial compatibil cu mesajul creștin, dar opera aceea este de înaltă excelență artistică. Tendința noastră, exclusivistă, este să aruncăm pruncul cu apa din scaldă și pentru că mesajul nu e bun, să dăm la gunoi opera de artă. Schaeffer spune, acest lucru este o încălcare a darului lui Dumnezeu, darul creativității. Să ascultăm muzică de toate felurile, să ascultăm muzică bună. Eu mărturisesc că nu prea ascult manele, nu mi se potrivește, deși am prieteni care spun, băi, am găsit și acolo o chestie, nu? Dacă Paula Selling cântă cu, ce nume și-a luat, Salam, în sfârșit, ai o femeie deșteaptă care a găsit ceva acolo. N-am ascultat piesele alea, dar îmi zic, poate că și acolo este ceva. Eu prefer muzica liturgică în spațiul de închinare, de exemplu. Nimeni nu-i perfect, nu? Dar asta nu înseamnă că ăsta este genul prin excelență și așa mai departe. Cred că trebuie să ne deschidem la ceea ce este bun în toate domeniile, în toate spațiile și să operăm cu discernământ, cu criterii. Mai sunt și alte criterii, găsiți-le în cartea lui Schaeffer. Cărțulie care poate fi citită într-o oră. Și acum ultima întrebare foarte simplă. Ce facem cu botezul? Sunt atâtea feluri și forme. Care e bun? Cu? Botezul. Cu botezul? Eu nu cred că Biblia prescrie o formă de botez. Eu sunt anglican, sunt adeptul unei teologii a legământului, de aceea cred că botezul pruncilor are sens. Pentru că sensul botezului nu este o mărturie despre vârsta maturității, este o mărturie despre intrarea în legământ. În Vechiul Testament, evreii intrau în legământ prin tăierea împrejur, care era la o vârstă, nu o vârstă a conștiinței. Dacă însă optăm pentru această perspectivă, care nu este singura posibilă, atunci este important să acordăm celor botezați ca prunci o șansă de conștientizare a deciziei și aceasta este confirmarea. În afară de tradiția ortodoxă, toate celelalte tradiții creștine care botează pruncii oferă această șansă. În ortodoxie nu există, din păcate, o alternativă la asta și este o mare pierdere. E o discuție care are loc între teologii ortodoxi. Am o mare problemă cu concepția despre botez, potrivit căreia botezul este un semn al unei decizii conștiente. Dacă ăsta este
sensul cu punct, atunci când cineva se botează în bisericile noastre, din alte motive decât o convertire, atunci ar trebui să-l rebotezăm. Dar nu o facem niciodată, pentru că zicem noi, banalizăm botezul, da? Deci, nu vrem să banalizăm botezul adulților, dar implicit banalizăm botezul pruncilor. Pentru că e același lucru, nu? Dacă botezul este semnul nașterii din nou, este semnul convertirii, semnul unei decizii de maturitate, atunci, chiar dacă un matur s-a botezat ca să sensoare sau pentru alte motive secundare, atunci botezul acela este nelegitim, nu? Și ar trebui să rebotezăm. Există diverse forme, există botezul prin scufundare. Ortodoxii și baptiștii sunt, sau mulți dintre evanghelii, sunt printre puținii care operează cu un soi de speculație lingvistică. Ei zic, baptizul înseamnă să te scufunzi și deci botezul trebuie făcut numai prin scufundare. Noi, anglicanii, we beg to differ, cum zicem. Avem altă opinie. Nu credem că determinările lingvistice sunt esențiale acolo, ci sensul acelui lucru și turnăm sau stropim. Biblia nu prescrie o formă, ne spune că Iisus s-a scufundat în Iordan sau, în sfârșit, a fost botezat în Iordan. Iordanul nu e un râu, dacă l-ați văzut, nu e un râu foarte adânc. Nu știu dacă s-a culcat pe spate sau mai știu eu cum în apa aia micuță de acolo. Nu știm și nici nu e important. Forma botezului nu este esențială. Ce este esențial este să privim botezul ca o intrare în comuniunea cu Dumnezeu și de aceea, în toate bisericile liturgice, reînnoirea acelei dedicări pe care o reprezintă botezul este făcută cu ocazia fiecarei liturghii, a fiecărei slujbe euharistice, a fiecăreia dintre marile sărbători. Când, în mod conștient, reînnoim dedicarea noastră prin botez în Hristos. De aceea, botezul nu este atât de important ca un eveniment singular, ci prin acea reamintire facem același lucru pe care îl facem cu Euharistia, da? Că ne împărtășim din trupul și sângele Domnului. Noi, de fapt, înnoim istoria mântuirii, ne amintim că suntem parte acelui lucru extraordinar pe care l-a făcut Dumnezeu, întrupându-se într-o fire asemănătoare cu a păcatului, luând asupra Lui ispitele noastre, căderile noastre, frământările noastre, întrebările noastre, pentru ca noi să putem deveni Dumnezeu. Adică să ne putem uni cu Hristos, cu Dumnezeul Trăimic, căruia ne închinăm. Desigur, aici e mult mai mult de spus. Interesant cum scrie în Didachi botezul, pentru că ei au încercat să normeze cumva biserica primară, dacă este apă curgătoare, musă în apă curgătoare, dacă nu e apă curgătoare, e bine și în apă stătătoare, dacă nu e aia, e bine și prin stropire. Dacă... da. Dar dacă vreți să discutați mai mult cu domnul Mănăstirianu, el este toată săptămâna aici. Tocmai înregistrăm un curs diminețile, dar putem să rămânem și spun asta pentru că am atins cam jumate din întrebări. Ne-a cam expirat timpul. Dar dacă vreți, puteți să-mi scrieți și peste săptămână ne putem întâlni aici și să continuăm să discutăm punctual unele chestiuni.